cu de cer, îți fac eu vizualizări, sărăchie. Păi nu știu dacă ați observat și voi, dar de când podcastul cu fata asta care făcea mâncare și din piatră, prăjoale, cum o cheamă? Nu știu cum o cheamă. Cristina, nu. În fine, nu știu. Pârjoale. De când a venit ea și a spus că, mă rog, cum se monetizează TikTok-ul, bla bla bla, să urmărești 1 minut, să ții omul pe fir și așa, bă, unul al naibii nu mai stă să se uite până la sfârșitul clipului. Jur. Bă, mi s-a întâmplat și mie, dar fără să o gândesc și după aceea m-am dus înapoi la om, zic, stai mă frate să mă duc, dau pe ori 2, dar stai să mă duc până la final de clip să mă uit la omul ăla, să-i fac și lui un bine, știi? Bă, da, jur, cred că, deci nu numai mie mi s-a întâmplat, cred că și vouă, acum fiecare cum a reacționat, dar jur, cred că ne intră în bibilică cumva, se implementează acolo ceva și cu sau fără voia ta, o faci. Bă, sari peste clipul ăla. Sau când ai ajuns pe la jumătate și așa,